Mă întreabă cineva de ce pierderile rusești pot fi de 5 ori mai mari decât cele ucrainene. Pentru că, 1. Au armament occidental de înaltă precizie, pentru că sunt în defensivă, pentru că au trupe profesioniste mai bine pregătite decât cele rusești, pentru că ucrainenii nu sunt dispuși să arunce în luptă carne de tun precum o fac rușii. Acestea sunt motivele pentru care ucrainenii pot să aibă pierderi de 5 ori mai mici decât rușii. Forțele ucrainene au efectuat o nouă lovitură asupra unei concentrări de personal rusesc din regiunea Donetsk, ocupat, stârnind din nou furie printre bloggerii ruși și reapărând îngrijorările cu privire la utilizarea de către Ucraina a sistemelor HIMARS. Un utilizator rus Telegram, care pretinde că este un angajat al unei filiale nespecificate a serviciilor speciale rusești, a raportat că o lovitură ucraineană, HIMARS, a lovit o adunare de personal din Brigada 155 Infanterie Navală, Flota Pacificului, în timpul unei comemorări militare de decernare a premiilor din Olenivka, regiunea Donetsk, pe data de 27 februarie, în noaptea de 27 spre 28 februarie. Sursa rusă a susținut că lovitura a ucis 19 oameni, 19 militari ruși, inclusiv adjunctul comandantului de brigadă, un major și un capitan, și a rănit 12 persoane, inclusiv comandantul de brigadă, colonelul Mihail Gudkov. Sursa rusă a acuzat comandamentul rus că este la curent cu activitatea de recunoaștere a dronelor ucrainene în zonă, dar ignoră informațiile disponibile înainte de atac. Forțele ucrainene au desfășurat 2 lovituri similare HIMARS împotriva concentrărilor de trupe rusești în ultima săptămână, vizând un poligon în apropiere de Volnovakha, regiunea Donetsk, pe data de 20 februarie, și un teren de antrenament din Podo-Kalinivka, regiunea Herson, pe 22 februarie. Un blogger militar a remarcat că acestea nu mai sunt greșeli izolate și a sugerat că Ucraina lovește în mod deliberat astfel de adunări de personal rusesc într-o manieră chirurgicală, clinică. Ziua 736 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei în dimineața zilei de 29 februarie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 413.760 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1150 de militari, 23 de tancuri, 44 de vehicule blindate de luptă, 41 de sisteme de artilerie și un avion Su-34. Președintele Ucrainei Volodymyr Zelensky a declarat că în urma summitului Ucraina-Europa de Sud-Est, Ucraina a primit noi acorduri care îi vor consolida capacitățile de apărare. Zelensky a spus acest lucru la o conferință de presă comună cu premierul albanez Edi Rama după summitul Ucraina-Europa de Sud-Est. Acesta a avut loc ieri la Tirana, pe data de 28 februarie, transmite corespondentul Suspilde. Astăzi, pe baza rezultatelor acestei întâlniri, a acestui summit, avem acorduri concrete, în special privind întărirea Ucrainei și a artileriei ucrainene, a spus președintele. El a menționat că Ucraina și țările din sud-estul Europei ar trebui să crească producția comună de apărare. Trebuie să creștem producția de arme. Ucraina oferă producție comună în domeniul apărării. Sunt recunoscător colegilor mei pentru disponibilitatea lor de a lucra acum și de a lucra împreună. În plus, este vorba despre apărare, precum și locuri de muncă și creșterea economică, a spus Zelensky. El a subliniat de asemenea că nu ar trebui să existe întârziere în furnizarea de arme către armata ucraineană. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
Forțele de apărare ucrainene au distrus un alt bombardier rusesc, Su-34, în direcția estică. Acest lucru a fost anunțat de comandantul forțelor aeriene ale forțelor armate ale Ucrainei, generalul locotenent Mykola Oleșciuc, spunând: astăzi, 29 februarie, este o dată care are loc o dată la 4 ani, dar este deja o zi familiară pentru ruși cu pierderea unui alt avion, minus un Su-34 în direcția de est. Mulțumesc pentru munca militarilor ucraineni. Acesta este al 11-lea avion rusesc doborât de către forțele de apărare în luna februarie. Ultima dată, 2 Su-34 au fost distruse pe 27 februarie. Așa cum vă spuneam la începutul acestui material, forțele armate ale Ucrainei au lansat un atac cu rachete asupra unei concentrări de trupe rusești în Olenivka, regiunea Donetsk, folosind sisteme HIMARS, iar acest lucru este raportat de către statul major al forțelor armate ale Ucrainei. Potrivit datelor preliminare, pierderile inamicului ca urmare a loviturii sunt 19 militari ruși morți, în special comandantul adjunct al unității militare rusești, în plus 12 invadatori, așa cum îi numesc ucrainenii pe militarii ruși, au fost răniți, inclusiv comandantul acestei unități. Asta înseamnă să ai armament de înaltă precizie. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.